Salutare lume și bine v-am găsit la un prim episod din o serie, să zic așa, de LOL Ranked, o serie practic basic, dacă aș putea să zic așa, de rankuri Road to Gold, să zicem, chiar dacă nu voi face Road to Gold, pentru că voi pune și normale și chestii, dar da. Deci, bun, înainte de a întreba cum de-am skin-ul ăsta, vreau să vă întreb dacă vreți să fac o serie de skin review-uri și vă voi arăta acolo cum să faceți să aveți skin-urile astea, să spun așa, mai anormale. Sunt o groază, este legal, nu este ăla, cum n-ai se numea. Este practic ceva ca ăla Encalolo, doar că este legal. Mulți îl folosesc, este legal, nu este ilegal, așa că stați liniștiți. Joc cu Rengar, primul gameplay, nu uitați să dați voi un like dacă vreți mai multe episoade și să lăsați și în comentariu un campion care vreți voi să joc în videoclipul următor sau dacă vreți să fac chestii de-aia cu skin review-uri și chestii astea. Nu uitați să spuneți în comentarii. Ok. Vreau să știți acum că nu joc de foarte mult timp pe Rengar, după cum vedeți. Nu am nici măcar level 4 pe el, încă puțin și fac level 4, dar merge. Merge. Sincer, mie chiar îmi place foarte mult să joc cu Rengar. E așa, fun, gen. Pentru că dai foarte multe insta-uri, să zic așa. Ok, nu-i bine. Nu e bine deloc. Sper să nu se fideze prea rău. Ok, nu. Mereu uit că nu trebuie să încep de la red așa din prima. Uite chestia asta mereu. Hai să mă duc să iau creba asta de aici ca să mai fac și niște HP. Hai, cine a făcut kill? De la noi a făcut Kennen. Ok, good. E chiar bine. Oricum am nevoie de creba asta ca să... au shackle jungle. Cred că mi-a luat deja blue. Nu-i bai. Să fac crab. Uite așa. Bun, gata. Hai să mergem aici să facem și păsările astea. Ok. Sper să nu fie prea plictisitor. Sper să nu dau eu flame sau alte chestii astea. Dacă vreți să știți, sunt silver 4 cu 70 de LP-uri sau ceva în gen. Scad mereu, nu pot, deci urc până în silver 2 și după aia pierd, frate, pierd mult, dar gen, am scoruri pozitive, dar pierd câteodată din vina la echipă. Cam așa se întâmplă. Nu pot să zic că e vina numai la echipă, dar nici numai a mea. Fata ce îmi place mie foarte mult pentru că schimbă și astea. Aici credeam că doar spune skin-ul ăsta și aia e, dar nu e așa. Chestia asta îmi place foarte mult. Ok. Bun. Voi încerca să dau gank-uri destul de... vedeți, v-am spus că deja la lator, nu am nevoie mare de el, dar pentru XP vroiam. Ok, sper să nu se audă prea tare mouse, hai să-l duc eu mai de aici. Ok, bun. Sper să nu vă deranjeze că stau pe quick cast. Dar, nu știu, așa m-am obișnuit. Mai joc la unii campioni fără quick cast, dar... nu știu, așa m-am obișnuit eu cu el. Bum. Ok, bun. Trebuie... what the fuck, până unde s-a dus? Oh my fucking god! Mi-e frică. Mi-e frică, bă!
Ok. Cum a fost faza asta? Mi-a fost frică. Ok. Ah, fuck. Andu. Nu vreau să mă duc pe... Mă duc pe Red Smite. Și uite așa. Și încă 2 poțiuni și mă duc aici la golem. Vreau să fac neapărat foarte repede level 6, dar din păcate nu prea pot să fac extrem de repede pentru că mă mir că în meciul ăsta nu mi-au cerut toți gank-uri și ping-uri și report și astea. Sincer, îmi place să dau gank cu 100% șansă măcar de un kill. Pentru că dacă nu fac așa, gen dacă nu iau un kill sau nu dau un kill, începe flame-ul. Și da să zic că dacă am ultimata e 100% kill și wait for level 6, hai să le spunem. Spunem și lor. E bine că l-am omorât pe Shaco acolo și gen am mai câștigat niște bănuri și... Da, e bine că sunt ceva înaintea lui, pentru că el are... nu sunt... Chiar nu sunt departe, nu e departe de mine. Nu e ok deloc. Hai să iau uite așa. Ca să mai mi se facă și mie la gen să nu mă duc din prima la... Ok. Ce gang voi da eu prima dată? Pe ce gang? Cred că mă duc direct pe bot după aia. Textul ce Cannon să-i ajute. E chiar bine atunci. Pun și un ward aici. Sper să nu mă aud prea tare. Sincer că gen, mi s-a mai întâmplat să mă dau prea tare. Sau se dă el, nu știu de ce, o ia asta câteodată. Fuck yes, e bine. E chiar foarte bine. Ok, haide să încerc să ajut topul. Are ultimata, o are. Are ward. Haide. Well played. Haide că i-am dat acolo. Bine. E bine. Fost nașpa că am ratat ăla și gen nu mai luam atâta de meci, dar e bine că am... Wait, brother. Ok, lol. La fix. Can't be in all lanes. I was on top. Wait now, 1 minute per sec. Aproximativ, să zicem. What the fuck? Vayne are level 4. Nu-i deloc bine. Nu-i deloc bine, bă. În schimb, o să chiar șmecherul de tot. Și gen, dacă băga și niște... de-astea... sunete de-a lui Batman, era perfect skin-ul. Sincer, chiar era perfect skin-ul. Nu știu, sper să nu dați flame dacă nu joc eu bine, pentru că, v-am și spus, nu sunt un player excelent cu Rengar, nu sunt bun, mai bine spus, că, nu știu, de-abia mi-am cumpărat de 3 zile, cred, sau 2 zile și cred că dacă îl câștig pe ăsta sau îl pierd, nu contează, fac level 4. Și gen, cred că am primit rare ori de ăsta calificativ micuț. Ceea ce e ok. Hai mă. Nu vreau să las să bușeze. Ok, gata, asta a plecat. Vine Vayne acum. 5 sec ult. N-am ward, din păcate. Să pună el ward dacă poate.
Guarda, oh, ok, nice. Aș sta să nu mi-aș da ultima acum. Nu mi-a dat acum. Hai mă, prinde el. Ok, nice. Well played. Cred că vine ăla spre noi, nu. Topenii acolo. N-am ulta, băieți. Dar am bașuri pe aici. Și e destul de bine. Ok, asta-i pam. Nice. E bine rău, mă. Gata, pot să fac asta. Hai mă, mi-am dat. Gata. Ok, măcar de-mi dă lanterna aia să nu-mi iau de mine. Oh, fuck. Sunt mort. Sau nu? Well played. Acum, Drake. Da, va veni ăla 100%. Fiți atenți ce fac. Haide. Așa. Oh, am ratat. Fuck. Nu-i bai. Nu-i bai, măcar l-am luat și e destul de important, gen, e chiar foarte important. Asta de munte. Oh, nu-i bine. Ok, până acum merge destul de bine, gen 12 la 7. Acceptabil. Și sper să nu se vadă mai prost videoclipul, gen... Oh, fuck, am dat. Nu am încercat să văd cum se vede și alte chestii de-astea, gen... Nu știu dacă am stricat vreun setare pe acolo, da, sper să nu fi stricat nicio setare. Iau așa. Și de-al naibii că... de ajuns să-l ajung eu. N-am nevoie neapărat acum de eu, dar... Totuși e esențial destul de mult. E chiar bun. Da. O să-l iau acum, gen. Mai încerc să dau un gang pe top. Pentru că dacă se fidează la nu-i bine. Hai pe top, hai pe tot. Tot, lol. Hai pe top. Ok, și-a dat Q. Bă, ce dă cu ăla? Haideți, bă, aici, bă. Ce jmeche. A, e aici. E tot aici. Nu e aici. Ok, e bine rău. Gen, trebuia eu să-l iau pe ăsta, dar am zis să-i las lui, că e OP și gameplay, sincer. Și gen, l-am dat lui ca să se fideze el, să poată să-și câștige mai de pe lane, nu să nu mai trebuia să-i dau eu gank-uri și... Sau, atâtea gank-uri, că de trebuie tot, mai trebuie să iau și un assist, un kill, ceva. Scapă greu. Nu cred că scapă. Maybe dacă mă bag eu aici... nu. No problem. Luăm unul ăsta aici. Și gen, dacă ar veni... Bun, vine încoa. Haide, iubui. Tomori, fraiere. Red Smite e prea OP. Cred că vine ăla la mine. Da, nu are ce să facă. Gen, am HP destul de mult. Ok. La red să mă duc acum. Da, gen, da, mă duc acum și dau un back. După aia, gen, iau alea
îmi dau un back și mă duc să dau gang pe bot sau mid. Pe mid n-am dat niciunul. Pe bot am dat 1, cred, sau gen am câștigat acolo teamfight-ul la Dragon. Teamfight. Fight-ul ăla micuț. A, dar văd că câștigă băieții. Dar vine ăla într-una, mă. Nu înțeleg de ce nu s-a dus el. Ia mai. Acum pot să mă duc. Și omor. 100% dacă nu pleacă. Where are you, bro? Hai că vin pe mid, bro. Ok, nice. Well played. Asta deja au venit, nu. Ce să dau unul neapărat și pe bot pentru că... Mamă, am ușuturi aici. Pentru că... S-a dus ăsta așa control acolo și nu e bine. Farmul nu... Adică farmul ăla mult mai bun decât al lui Shaco. Mă apropii de ea de carry-ul lor. Am farmul mai mare decât... Aproape. Mai mare decât... Hai să zicem, m-a luat, dar nu cu mult. Ceea ce e nasol pentru AD carry. Cu cât l-a lăsat. Nu cred că pot să-l bat. Eu nu dau bine early în ăștia, în tanci. Și chestia asta mă enervează. Pentru că nu știu dacă știți build-ul lui Night Blue, cel cu apra sau full critică, nu știu dacă e full critică sau asta. Nu mă prea pricep. 1400, n-am ultimata. Hai că îi țin eu def aici, gen, iau eu minionii. Ok, și gen, să-mi spuneți neapărat dacă vreți voi. Ce-am făcut acolo? Am dat flash-ul ăla să fug, nu să mă bat. Oh my fucking god, ce boostat sunt, ce boostat în silver, frate, what the fuck. Mamă, ce bad am jucat. Dacă bubuie ăla, de ce n-a bubuit ăla? Oh god. Ce boostat am fost. Oricum, am jucat foarte prost la faza aia. Rușine de mine. Holy fuck, și Vayne asta. Înțeleg ce m-am băgat acolo pe Cho'Gath. Nu trebuia să mă bag, gen. Sau măcar să nu fi dat flash-ul. Bine, măcar că dă cannon ăsta și... Oh, fuck, ce-a scăpat. Oricum, faza bună e că... Avem cannon și e foarte bine. Bă, ești nebun. Iar și-a luat la bătaie. Nu e bine. Fuck. Ok, asta a fost ok. Gen, când sar pe ei cu ultimata, nu știu, mă panichez așa și gen, nu mai e bine. Ok, aș putea să mă duc să fac dar nu e bine. Nu e bine, bă, ca o crebă. Dar haide. 680 dau. Boom. Ok, well played. Hai bă, că am dat de echipă. Ok.
Run, run! Damage critical aici. Mă enervează rău ciocată asta. Și Shaco, deci nu suport când găsesc Shaco, frate, pentru că scapă ușor de magiile mele. Speluri. Ok. Am ultimat asta, bine. Dacă vin. Dar nu am red. Nu știu de ce s-a băgat, trebuia să las să pici tureta de o drag. Shaco. Shaco e nasol aici. Trebuie să nu lase pe ăla. Sau stai. S-a băgat? De ce? Bun. E off. E chiar urgent 3 pentru 2. Ok, bum, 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 bum. Ați cămat. Bun. Bun. Ok. Ce farm are asta? 82, what the fuck, bă? Și mai e și Vayne, lol. Chiar nasol rău tot farmul ei. Gen, și al meu e destul de urâțel de, dar al ei, ale carry, brother. Bă, e bine, gen, am dat și kill-uri, am și farmat, am luat și kill-uri. Și e bine rău. E chiar bine rău. Gen, mă enervează pe... fuck, ce damage și-a luat. Hai să iau eu asta așa frumos. Pentru niște gold. LOL. Ce căcat. Te duci spre bașuri. Când ai... Când te bați versus versus un Rengar, lol. Ia să zic Veigar. Ok. Bă, cine are scor prost? Prost rău? Nu știu, toți sunt așa ok. Gen, n-au fi dat rău sau alte chestii. De la noi, nimeni. Ok, următorul este tot Mountain asta. Cred că da. Gen, un Infernal ar fi ok, rău de tot. Cât îmi trebuie 2150. După aia mi-au Static Shiv-ul. După aia Infinity-ul. Știu că mulți au spune, cred că vreți să spuneți să-mi iau mai repede Infinity-ul, dar nu știu, mă duc mai mult pe Attack Speed din prima. Nu știu dacă mă înțelege sau chestii de astea, dar mă duc pe Attack Speed ca lume. Bun. Îmi trebuie 5 stack-uri să mă bag pe aia, dar nu am cum să fac 5 stack-uri. LOL. Fii atent, îl bate. Dacă avea flash-ul, îl bătea.
Thanks. What? Deja au distrus inhibitorul? Ok, that's good. Ok, mamă, ce damage am dat lui Annie. Așa. Cât îmi trebuie? Ah, deci pot să-mi iau static shield-ul. E chiar ok. Îmi place rău de tot cum arată astea. Le ador. Ok, nici nu am mai dat smite-ul. Oh, botul nu-i pușat deloc, lol. Hai să pușez eu așa puțin. Sper să fie și ok videoclipul. Hai să mă duc în bază, cumpăr static și eu. Și cred că mai pot să-mi cumpăr și ceva pentru din Infinity. Nope. Aproape. Deci știu că lui Annie dau insta foarte ușor, fără ultimată. Și lui Caitlyn la fel. Gen, am nevoie de ultimată ca să mă bag mai bine în ei, că așa aș putea să-i prind și să le dau rău de tot fără. Ok, bun. Acum, dacă aș mai avea timp, dar cred că se termină meciul până atunci. Sper să nu fie prea mare videoclipul, gen, să fie greu de uploadat. Oh, fuck. Ok, GG. Aș putea, dar ne... Aia s-a dus pe aici, 100%, eram sigur. Că puteam să-mi dau ultima de aici și ne... Aia își va face stun-ul și ne va da stun. Lol, de-a double kill. Ok. GG. Deci lumea, nu uitați să dați voi un subscribe, un like și un share dacă v-a plăcut acest episod și nu uitați să lăsați în comentarii dacă ați vrea să fac o serie ca asta, ce v-am spus eu la început, gen să fac review-uri la custom skin-uri și tot fel de chestii, să vă învăț cum să faceți chestia asta cu skin-urile, gen nu este aia de trebuie să downloadezi și chestii de asta, e foarte ușoară. Bun, mulțumesc foarte mult de vizionare și până data viitoare, eu am fost The God, baftă!